Pilda lucrătorilor tocmiți la vie. Abur calste smeardă glia, struguri copți mustezi de raze, prin grădini de umbră oaze, scuturată-i păpădia. Zorii n-au mijit, nu încă, ori prin curți cântă cocoșii, e de mult trezit stăpânul. Sluși la gard, cu ochii roșii, sunt gătite să-și tocmească neodihna pe un dinar. La câmp munca și începe, boabele din frunze sar. Din țărână toți adună, bob stingher cu grijă mare, la căra de coșuri pline se îndeamnă fiecare. Pe la ceasul trei stăpânul trece iar, e mulțumit. Vede alți drumeți în piață. Veniți, zice, v-am tocmit. Chiar plecând el lasă vorbă, care n-are ce lucra, drumul țarină s-apuce prin livezi la via sa. Cântă toți, sfântă e munca, strugurii sunt duși în cramă, în butoaie opărite este stoarsa lor zeamă. Un dinar la fiecare, luați pe drept astă simbrie, v-am făcut cumva necinste, spuneți tare să se știe. O, stăpâne, te îndură! La fel, iată, ne-ai plătit cu cei care nicio oră, poate în vie, n-au muncit. Crezi că-ți fac vreo nedreptate? Du-te, dar, e în zadar să te rogi, destul primit ai. Ne-am tocmit pe un dinar? De voie să-mi part, asemeni celorlalți, e dreptul meu. Ia ce al tău și pleacă. Nu te tem de Dumnezeu?